Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii iulie. Acestea se aplică tuturor celor care au soarele, luna și ascendentul în balanță. Să vedem așadar ce se întâmplă în luna iulie pentru voi. Pe 3 iulie avem evenimentul de lună plină din Capricorn, care are loc pentru voi în casa a 4-a. Soarele se regăsește în Rac, în casa voastră a 10-a, în casa carierei, a chemării sufletului, a menirii voastre aici pe pământ, a profesiei, a lucrurilor pe care le faceți, în casa carierei, a profesiei, în casa scenei publice. Luminează luna plină din această casă, fiind în opoziție, pentru că sunt interconectate. Casa 4-a vorbește despre casa mea, cum sunt eu acasă, părinții, trecutul, rădăcinile mele, originea mea, liniștea mea. Iar Capricornul este un semn care vrea respect sau este un arhetip matur, respectabil, să spunem, și dorește precizie și meticulozitate în tot ceea ce atinge. O lună plină, după cum bine știm, vine cu finalitate, concluzionare sau corectarea acțiunii trecute, a deciziilor pe care deja le-am luat. Vă puteți da seama acum că ceva nu este în regulă aici sau că doriți să schimbați ceva la casa voastră sau la relația cu părinții. Este nevoie de o finalitate acolo sau este nevoie să vă maturizați, să treceți de la statutul de copil la cel de părinte. Poate doriți să vindeți o casă, să schimbați ceva în interiorul ei, să renovați, să vă îndepărtați de ceva foarte tradițional și să vă regăsiți bucuria de a trăi. Se pot muta copiii dacă locuiți cu ei. Vă puteți voi muta în altă parte. Puteți face pace cu cineva din trecut. Puteți aduce iertare și vindecare în relațiile voastre cu părinții, cu familia. Puteți aduce iubire și vindecare, integrarea trecutului, înțelegerea, maturizarea. Pe 10 iulie, Marte intră în Fecioară, în casa a 12-a, în casa ascunsă, în casa în care doar voi știți ce simțiți, în casa pasiunilor voastre ascunse sau în casa lucrurilor pe care nici voi nu le știți despre voi, în casa începutului, a emoțiilor transmise intrauterin sau a karmei de neam, în casa viselor, în casa spiritualității, în casa unde ne simțim puțin izolați, dar doar pentru că trebuie să ne reconectăm la sufletul nostru și la divinitate. Fecioara este un arhetip meticulos organizat, lucid și foarte coerent, iar Marte este planeta acțiunii, a deciziei, a curajului, a puterii, forței fizice. Aceste lucruri pentru voi pot însemna că vă curățați mintea de blocaje, de confuzie, căpătați o claritate desăvârșită în lucrurile care sunt interconectate, în lucrurile care au legătură cu părinții și cu profesia sau cu părinții și cu imaginea voastră publică sau cu casa voastră, cu modalitatea în care sunteți voi la voi în casă și modalitatea în care sunteți pe scena publică. Dar nu neapărat. Puteți lucra aici la lucruri precum descifrarea misterelor lumii, foarte organizat și foarte răbdător. Sau puteți învăța răbdarea. Puteți învăța cum lucrurile se fac organizat unul câte unul, pe listă, pas cu pas. Îți organizezi gândurile și te reconectezi la intuiția ta. Îți este din ce în ce mai clar unde ești, alături de cine și de ce. Toate acestea vor fi susținute pe 17 iulie de luna nouă din Rac, din casa 10, unde, cu sprijinul tranzitelor anterioare, puteți lua acum o nouă direcție. Vă puteți trasa noi dorințe, noi intenții care au legătură cu Racul, cu familia, cu părinții, cu casa voastră, copiii voștri, cu trecutul vostru, cu modalitatea de integrare a trecutului, iertarea, vindecarea și cum acestea vă pot impacta drumul în viață. Pentru că probabil v-ați ales o profesie în funcție de mediul din care proveniți și acum puteți face mai mult de atât.
Pe de altă parte, pentru unii dintre voi poate însemna retragerea din activitate. M-am hotărât să mă retrag și să stau liniștit acasă cu copiii mei, să îmi trăiesc viața în armonie. Pentru că o lună nouă în rac, în casa profesiei, spune acest lucru. Ai un echilibru între muncă și casă, între serviciu și casă, între carieră și familie. Dacă nu, cum poți face să ajungi la acesta? Mai apoi, pe 22 iulie, Venus, guvernatoarea banilor și a iubirii, retrogradează în Leu, în casa voastră a 11-a, în casa viitorului, a grupurilor sociale, a idealurilor înalte, a țelurilor, a oamenilor care vă ajută să le atingeți. Venus are legătură cu proprietățile, cu imobiliarele, stima de sine, iubirea, ce dețin, ce simt, pe cine iubesc. Iar Leul este un semn foarte pasional, care are legătură cu inima, cu bucuria de a trăi, cu copilăria, cu a fi copilăros, cu creativitatea. O perioadă de retrogradare ne împinge către introspecție, ne blochează cu ghilimelele de rigoare avântul pe care îl aveam anterior, tocmai pentru ca noi să vedem exact ce anume avem de făcut pentru un viitor mai bun sau către ce ne îndreptăm la nivel de relații, pentru că tot Venus guvernează și balanța. Pe voi este semnul vostru. Unde vreți să ajungeți în relațiile voastre? În ce relații vreți să ajungeți? În ce grupuri de oameni sunteți? Sunteți fericiți alături de aceștia? Sunteți în locul potrivit? Alături de grupul potrivit? Faceți ceea ce vă bucură sufletul? Pentru că ce faceți acum, dacă nu schimbați, rămâne scris în piatră. Pe o perioadă de retrogradare pot reapărea emoții din trecut, oameni din trecut sau putem revizita locuri din trecut, evident care au legătură cu Venus și cu Leul, iubiri pasionale, chestiuni legate de bani, de proprietăți, de familie, de relații și de voința sufletului. Cu retrogradarea aceasta ni se mai topește din ego și există totuși un mic impediment aici, pentru că se produce și o deconectare de la suflet. Fie ni se închide cumva sufletul și nu putem exprima iubirea, fie o exprimăm prea mult. Iar o poziție de echilibru în exprimarea iubirii ne scoate din provocările pe care le putem avea. Aceeași temă a mai avut loc în 2015, când Venus a fost în retrogradare în Leu din iulie până în septembrie. Anul acesta iese din retrogradare în 4 septembrie. Dacă cumva reapar vechi iubiri, să fiți totuși preveniți că acestea se pot și dizolva imediat ce Venus își va relua mersul direct sau discuții, chestiuni legate de tot ce am enumerat anterior. Tot pe 22, în aceea zi, soarele intră aici în casa 11-a, tocmai pentru a aprinde reflectorul și pentru a susține creativ modalitatea prin care voi să depășiți ce provocări ar putea apărea aici. Nu le putem evita pentru că toți le vom resimți. Și este vorba până la urma urmei pentru voi dedicate de viitorul vostru. Eu vă doresc succes mult și spor în toate și să vă iasă lucrurile așa cum vă este vouă mai potrivit. Să vedem acum care este energia mesajelor voastre. Balanța in Yang, casa 4-a, pentru că tot am vorbit despre luna plină. 4 este și împăratul, 4 este și stabilitatea, bucuria relațiilor, pentru că voi sunteți semnul relațiilor. Pentru voi totul se produce în această viață prin intermediul celorlalți. Exact așa, învăț lecțiile, evoluez prin ceilalți sau este de foarte mare importanță pentru mine și ce fac ceilalți, pentru că îmi reflectă temele la care am de lucrat în această viață. Armonia este cheia și veți avea susținere să o atingeți, tocmai prin retrogradarea planetei Venus, dar și prin acea lună plină din casa 4-a care spune: uită-te la tiparele tale, uită-te la ce ai făcut repetitiv în viața ta, mai ales în familie.
sau la tiparele familiei tale pentru a le putea depăși, pentru că sunteți diferiți, pentru că nu este karma ta de dus, sau dacă ți-ai asumat-o până la urma urmei, o poți încheia, poți învăța. Scoica și abundența. Casa 7, casa voastră și înalta preoteasă cu înaltul preot. Trebuie să vă reconectați la nivel de intuiție și să vedeți exact ce anume înseamnă stabilitatea, care este nivelul vostru de credință, în ce credeți. Pentru că credința voastră, tiparul vostru vă poate împiedica starea de echilibru interior sau vă poate duce către aceasta. Racul, vedeți, cochilia. Curcubeul și speranța, îndrăgostiții. Am spus în citirile zilnice că speranța nu ajută neapărat la materializare. Din punctul meu de vedere, mai mult încurcă, are legătură cu ceva din trecut, cu ceva despre care voi tot căutați clarificare. Pe această perioadă de retrogradare, vă lămuriți în chestiunile legate de relațiile pe care le aveți, de tot felul, și ajungeți în fața unei alegeri și cu care să trăiți ulterior. Casa nouă este casa săgetătorului, a expansiunii, a altor culturi. Mai poate fi o chestiune și legată de altă țară, de altă cultură, devenirea cuiva înapoi. Vă căutați steaua, voi vă căutați drumul, faceți planuri de viitor și acolo vă sunt ochii ațintiți. Viitorul îl facem astăzi, prin vindecarea trecutului. Ia să vedem. Imaginează-ți și vizionează. Vizionează în sensul de stare meditativă, de contemplare, prin care îmi imaginez și văd cu ochii sau cu ochiul minții ce aș putea avea. Pentru că pot avea absolut tot ceea ce îmi doresc, atât că sunt foarte confuz în aceste momente. Și până nu mi este clar, toate lucrurile acestea vor pluti aici la nivel de plan eteric. Eu mă voi încărca cu speranță și va rămâne totul aici, lângă mine, dar nu voi putea aduce în planul fizic nimic concret. Drept urmare, este bine că intră Marte în Fecioară acolo pentru că vă ajută să vă limpeziți gândurile. Marte în Fecioară, să fiți cu băgare de seamă, că mai poate însemna și critică sau ușoară agresivitate, să vă confruntați cu ceva de genul acesta pe parcursul lunii. Meditație, pace și serenitate, stare de calm, bunăstare. Sub apă, sunt în contact cu emoțiile mele, mă confrunt cu fricile mele. Devine totul foarte clar, ce iubesc, pe cine iubesc, și am foarte mult aici amprenta pusă pe pești. În simbolurile mistice, pești înseamnă prosperitate, noroc. Am și un rac aici, luna nouă. Ce intenții vă trasați voi acum vor duce către materializare, să fiți cumva cu băgare de seamă, pentru că nu întotdeauna ceea ce ne dorim este și bun pentru noi. Vă așteaptă cineva loial, puteți materializa pe cineva loial în viața voastră, dacă asta vă doriți. Care este tema voastră de interes sau direcția? Prosperitatea. Poate aveți de încheiat ceva legat de o succesiune, o moștenire lăsată de familia voastră, sau poate voi acum creați ceva ce are legătură cu moștenirea voastră, cu ce lăsați în urmă. Vă gândiți la viitor, dar vă gândiți cu onoare, la stimă. Aveți abundență, puteți materializa foarte ușor. Luna mai are legătură cu voi, Taurul și Gemenii, Săgetătorul și Scorpionul. Banii pot fi o temă importantă pentru voi luna aceasta, cum să vă recreați starea de echilibru la nivel financiar, înlăturarea temerii că ați putea
rămâne în dezechilibru la nivel financiar. Cercetarea, noi drumuri aveți aici. Poate lucrați în zone precum relații cu clienții sau comunicare sau statistică, treburi de genul acesta. Și mai mult decât atât, este un moment foarte bun și prielnic pentru voi să acceptați niște lucruri de la care întoarceți capul cumva. Scorpionul este arhetipul care are legătură cu casa 8-a. Treceți printr-o perioadă de tranziție și o renaștere. Deci ceva trebuie lăsat în urmă pentru că nu vă mai ajută. Aveți un bagaj plin cu pietre care vă încurcă și vă aduce durere. Săgetătorul înseamnă mă extind și pot pleca peste graniță sau mă extind într-o altă țară, alta decât a mea, alta decât țara de origine. Să vedem ce ne spune și energia cărților de tarot pentru balanță, luna iulie, relații, planul material, planul emoțional, relații, planul material, emoțional. În zona relațiilor, 2 de spade, 5 de bâte, nebunul. Sunteți prinși într-un conflict interior, vă apărați de emoțiile voastre. Pot fi mai multe scenarii. Fie aveți provocări la nivel de familie, sunteți într-o stare de conflict și pur și simplu negați niște lucruri care deja există acolo, fără a vrea să vă eliberați de acestea, să mergeți mai departe sau nu știți cum, nu aveți putere să o faceți sau nu vreți, pur și simplu vă țineți prinși într-un tipar, într-o relație care vă face rău și nu vedeți acest lucru. Alții dintre voi aici nu sunteți conștienți de modalitatea prin care poate partenerul sau partenera voastră a acționat din ego. Voi aici aveți o notă foarte puternică de orgoliu care trebuie înlăturată dacă vreți un drum împreună. Avem parte de un început, de data aceasta fidel, tradițional, cum vreți voi să-i spuneți, în care trebuie să aveți încredere și cu toate acestea nu aveți încredere. Este aici o piatră în drum, o buturugă care vă încurcă. Ce înseamnă 5 de bâte aici? O ceartă, ați rămas cu gândul la o ceartă unii dintre voi. Sau nu știți cum să faceți, să depășiți niște momente, niște provocări. Regina de bâte. Unii dintre voi aveți legătură cu un partener care poate a ales pe altcineva sau voi sunteți foarte tradiționali și vi se spune acum că ar fi bine să fiți mai creativi, mai puternici, mai hotărâți. Sau poate partenera voastră este foarte încrezătoare, foarte intuitivă și vă blochează vouă o convingere pe care o aveți pentru că vrea să vă ajute. Hai să le luăm așa. Dacă sunteți singuri, ce înseamnă 5 de bâte? Înaltul preot. Aveți un conflict interior, motiv pentru care nu puteți materializa o relație stabilă, o credință de-a voastră, o luptă de-a voastră interioară vă ține în loc de la stabilitatea voastră în relații, fie cearta cu anturajul, fie persoana la care vă gândiți voi sau cu care ați avut treabă în trecut, a avut provocări cu anturajul și voi ați rămas cumva răniți din această poveste, fie sunteți foarte nerăbdători să intrați într-o relație cu cineva și atunci ar putea să vă sabotați singuri. Pentru cei care sunteți căsătoriți, aveți asul de bâte. Asul de bâte și 5 de bâte vă duc către succes prin înlăturarea conflictului, prin a vă regăsi pasiunea, punctul comun, numitorul comun, creativitatea, dorința comună de a face pace și de a merge la drum împreună. S-ar putea unii dintre voi să
aveți un conflict cu partenerul de viață care vrea să se mute de acasă, să fiți în certuri cu acesta și voi să refuzați efectiv să vedeți acest lucru. Moartea, transformarea, Scorpionul. Pentru cei care sunteți separați, treceți printr-o tranziție, ceva ce trebuie lăsat în urmă. Sunt niște lucruri care nu funcționează și au nevoie de transformare, au nevoie de alchimie, de integrare, o acceptare este necesară aici. Nu putem merge împotriva curentului. Moartea vine cu o renaștere, cu nevoia de a reînnoi ceva, de a schimba ceva. Pentru 2 de spade, dacă sunteți singuri, 3 de bâte. Nu vă ține nimeni în loc din a vă găsi ceva. Însă, fiți cu băgare de seamă că voi visați la un ideal. Dacă sunteți într-o căsnicie sau relație stabilă, 2 de spade spune 6 de monede. Ești în siguranță. Ești în siguranță. Sau fii atent că nu mai ești în siguranță în funcție de situația cu care rezonați. Dacă sunteți în conflict acolo cu cineva și cineva are putere asupra ta sau stai la mila cuiva sau s-ar putea ca voi să acceptați acel conflict, să nu puteți ieși de acolo din considerente financiare. Pentru cei care sunteți în separare, 2 de spade înseamnă 2 de cupe. 2 de cupe înseamnă că cineva îmi corespunde sau confruntarea voastră interioară este că voi încă nu știți dacă persoana de care v-ați separat vă mai iubește sau nu. Și atunci se produce în voi acest conflict și stați practic în loc. Nici nu avansați, nici nu faceți nimic, v-ați oprit în loc și nu așa funcționează lucrurile. Ce înseamnă 2 de spade? Regina de cupe. Cineva așteaptă. Așteptați o iubire, dar vă uitați la univers cu speranță și nu așa se întâmplă lucrurile. Nu știți dacă persoana aceasta mai are sentimente pentru voi. Dacă sunteți singuri, nu vă temeți. Iubire există, nu toată lumea este la fel dacă ați suferit în trecut conflicte. Dacă ați avut parte în trecut de conflicte. Pentru cei care sunteți căsătoriți, vă puteți reconecta la suflet. Ce înseamnă nebunul aici? Cavalerul de bâte pentru cei care sunteți singuri. Curaj, determinare, entuziasm. Urmează o perioadă plină de entuziasm și de voie bună. Pentru cei care sunteți într-o relație de lungă durată sau căsătoriți, nebunul înseamnă comunicare. Mă reconectez sau poate comunicarea era problema care a afectat relația, așa cum vă puteți armoniza. Iar pentru cei care sunteți separați, 9 de monede. Nebunul înseamnă un drum pe cont propriu, cel puțin temporar. Până când voi vă vindecați și vă dați seama exact ce vreți. Căpătați înțelepciune cu Marte în Fecioară acolo și cu Luna în Rac, dar cu precădere, cu Venus retrograd în Leu. Până pe 4 septembrie, gândiți-vă și la 2015 ce s-a întâmplat și cum vă era atunci, pentru că atunci s-ar putea să vă fi fost mai bine sau nu. Să găsiți un numitor comun. O împlinire este aici, dar împlinirea 9 de monede înseamnă singur. Pajul de bâte și să vă bucurați de perioada aceasta, pentru că vă duce o stare de echilibru, deși nu vedeți. Vă poate duce către perechea potrivită vouă, către abundență, prosperitate, către un început pe care acum nu-l vedeți, evident. Mai au o carte pentru voi aici, pentru cei separați. Către stabilitate, către o relație stabilă. Se petrec schimbări aici, în fața cărora nu aveți control, pentru că sunt din planul eteric și nu vă puteți opune. Sau dacă opuneți rezistență, durerea persistă. Cea mai bună carte pentru cei singuri, Scutul. Ești în siguranță dacă ai avut experiențe în trecut neplăcute, nu înseamnă că toată viața este doar despre experiențe neplăcute în relații.
Pentru cei care sunteți într-o relație stabilă sau de căsătorie deja, aer. Caută să integrezi și să recreezi uniunea dintre minte și spirit. Mintea este ego-ul, este mintea noastră pământeană, iar spiritul este eu-ul nostru supraconștient. Sau Marte în Fecioară, în casa a 12-a. Conexiunea cu spiritualitatea, cu divinitatea, cu intuiția, cu emoțiile voastre, dar sincer și curat. Iar pentru cei care sunteți în separare, Sfinxul. Alegeți cuvintele cu grijă, pentru că voi puteți materializa ceva ce vă dezechilibrează din acest sens al speranței și nu tot ceea ce ne dorim de foarte multe ori este bun pentru noi. Și atunci trebuie să vă puneți întrebarea: chiar iubesc modul meu de a fi, locul în care mă aflu, oamenii lângă care mă aflu, mă văd alături de ei în viitor? Da, orba. Și trageți singuri concluziile. Pe planul material avem pajul de monede, luna, 7 de bâte. Pe planul material nu știți cum să faceți, nu știți cum, nu știți când, dar voi știți că veți fi bine. Pe de altă parte, aici, la nivel de plan material, unii dintre voi aveți o provocare cu banii, nu știți cum să-i faceți, trageți, luptați, lucrați foarte mult pentru bani, îi prețuiți, dar cumva poate nu stau la voi. Pentru alții dintre voi este cam neclară situația la nivel financiar și ați vrea să știți mai multe. În primul rând, aici implică curaj, o inițiativă, un proiect nou, un drum nou, o direcție nouă. Ce înseamnă luna? Ce dezvăluie luna aici? 9 de spade, nopți nedormite, frică. Frica de a nu rămâne fără bani, frica de sărăcie. Pentru pajul de monede avem steaua. Iată cum luna nouă din casa 10-a, la nivel de profesie, vă spune: ai un drum. Ai un drum, te apropii sau ai o menire, o viață, o direcție a ta, un talent născut, trebuie să-l găsești, dar voi nu-l vedeți din cauza lucrurilor foarte lumești, foarte pământene. Aveți un blocaj aici, sau aveți de depășit un blocaj. Și 7 de bâte spune: 7 de monede, ai ajuns la un capăt de drum. Abundența ta și prosperitatea ta sunt într-o altă direcție. Drumul tău este într-o altă direcție. Aici atât se poate. Deci puteți lua acum o decizie care să vă ducă către un alt drum, dar trebuie să vă convingeți voi, să știți voi ce anume vă doriți. Faetonul merge către stea, mergeți către alt drum, dar asta înseamnă casa 11-a și casa 10-a, intențiile pe care voi le trasați acum, acelea se vor materializa dacă nu încurcă planul de conștiință al nimănui și nu facem rău nimănui și atunci ni se materializează. Scăpați de griji pentru că stați în fața unui cufăr, al unui tezaur, dar nu-l vedeți. La nivel de plan emoțional, asul de bâte, cavalerul de cupe, puterea și îndrăgostiții. Voi suspinați după o relație care vă face pe voi să vă simțiți puternici. Și relația aceasta este mai mult așa din voință ca să vă demonstrați voi că se poate. Pentru unii dintre voi este acest mesaj. Pentru alții dintre voi, la nivel emoțional, vă vindecați. Puteți întâlni pe cineva alături de care să vă simțiți puternici, alături de care să vă simțiți în siguranță și să aveți pace și armonie cu această persoană, dar și foarte multă pasiune. Într-un loc cu oameni, într-o călătorie la un drum, la un seminar, printr-o conexiune creativă, printr-o chestiune foarte creativă, apare ceva nou. Șarpele Kundalini, un început nou. Vă puteți îndrăgosti de cineva foarte
foarte tare. Puteți cunoaște pe cineva foarte magnetic și chipeș, și foarte chipeș, cu trăsături foarte frumoase. Asul de bâte ce arată? 9 de cupe. Să fiți atenți pe această perioadă de retrogradare a planetei Venus, pentru că s-ar putea să vă reconectați cu cineva din trecutul vostru. În perioada de retrogradare apar, v-am spus, oameni din trecut și să fie doar temporar, să fiți fericiți pe moment. Pe de altă parte, 9 de cupe aici poate însemna că puteți cunoaște pe cineva fix așa cum voi doar v-ați fi imaginat. Sau puteți atinge un ideal în relații. Puteți ajunge la o relație ideală cu cineva, însă să vă permiteți acest lucru. Ce spune cartea Îndrăgostiții? Luna. Sunteți prinși în propria voastră credință acolo, aveți o frică, o teamă, acționați după tipare din trecut. Sunteți ghidați de trecut, să știți. Ce ne spune Cavalerul de Cupe? Ce mi-a apărut întors? Împăratul. Mă simt neputincios într-o privință. Mă simt puțin neputincios în ceea ce doresc să fac, care are legătură cu o relație din trecutul meu. Însă, aici în viața voastră poate apărea alt împărat, dar nu-l vedeți. Este important cu luna și cu împăratul aici să vă stăpâniți emoțiile. Împăratul este berbecul, care este guvernat de Marte. Ori un aspect între lună și Marte poate aduce nervozitate până la criză de nervi, dacă este o quadratură acolo sau o opoziție. Toate pot aduce aceste lucruri, v-am spus doar ca să știți. Să bateți din picior, să aveți o stare de nervozitate. Și pentru puterea avem 8 de monede. Puterea de a face, mă simt neputincios că nu pot să realizez ceea ce îmi doresc. Pentru alții dintre voi, depășiți această neputință și veți putea face lucruri. Dacă nu suspinați după nimeni din trecut sau aveți deja tot ceea ce vă doriți, puteți materializa acum ceva foarte stabil. Sunteți cumva neîncrezători în propriile voastre forțe, dar sunteți înzestrați cu tot ceea ce aveți nevoie pentru o reușită colosală. Trebuie doar să credeți în voi. Luăm această carte oracol pentru balanță luna iulie. Mesajul este să te îndrăgostești de povestea vieții tale, să te îndrăgostești de viața ta, să-ți regăsești bucuria de a trăi. 54. Ei, stabilitatea vine din controlul emoțiilor. Atunci când îți controlezi mintea, cum fac shaolini sau maestri zen, atunci materializezi. Cât timp nu ești în controlul propriilor tale emoții, materializezi un haos. Haos. Talismanele. A căzut soarele și roata destinului, o schimbare de noroc aici. Copiii, vă reconectați cu copiii, ieșiți dintr-un conflict, lucrurile devin din ce în ce mai bune. Pentru alții dintre voi aveți de reparat, de vindecat o traumă din copilărie. S-ar putea să retrăiți ceva în luna iulie care seamănă 1 la 1 cu ceva ce s-a întâmplat în copilăria voastră, iată, mamă, fiică, părinte, copil. Și trebuie să vă stăpâniți emoțiile pentru a vindeca inima, pentru a vă reîntregi, să vă eliberați de un sacrificiu inutil, să vă reconectați la credința voastră. Nu renunțați la dragoste. Dacă nu se întâmplă ceea ce vă doriți voi, nu înseamnă că nu aveți parte de iubire. Prin Venus retrograd în Leu, trebuie să ne dăm seama ce ne bucură cu adevărat, pentru că v-ați pierdut bucuria de a trăi. Simt o apăsare, o dorință vi se materializează. Eliberați o karmă, primiți ajutor, aveți o surpriză unii dintre voi, vă șochează ceva, vine ceva neașteptat.
către voi aici, foarte repede. Ceva care vă oferă prestigiu, onoare, recunoaștere la nivel de profesie, abundență. Abundență, eforturile muncii voastre sunt încununate. De asemenea, poate fi o împăcare cu cineva din trecut, unde acum să spunem că sentimentele sunt în reciprocitate. Puteți primi niște scuze, niște mesaje blânde, dulci. Se deschide acest lacăt al iubirii. Aveți karma aici, o transformare. Nu puteți să vă opuneți acestei transformări. Avem săgetătorul, pentru că l-am menționat. Străinătate, alte meleaguri, alte culturi sau alt mod de a fi. Am schimbat credința. Saturn din nou, în iubire. Nebunul. Stați cu piciorul înainte către un nou început. Sunteți în fața unui nou început, aflați niște vești care vă bucură. Pentru alții niște vești care vă aduc lacrimi. Dar eu văd lacrimi de bucurie. Văd lacrimi de bucurie aici. Ceva neașteptat. Sper să nu fie lacrimi de tristețe. Văd banana, urcați o treaptă, o promovare, ieșiți dintr-un pericol, ieșiți dintr-un necaz, depășiți un mare obstacol, vă eliberați, plângeți de bucurie. Foarte bună energia, foarte bună. Eu sper să aveți parte de lucruri bune, să vă iasă lucrurile așa cum vă doriți voi, să fiți iubiți, sănătoși și în armonie cu sufletul vostru. Să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!